Ok, bun. Bun. Acum vă voi arăta cum să instalezi acest joc epic. Epic vine de la Epic Event, dacă v-ați prins. Ok, bun. Așa. Aici scrieți E mare, E, pic, I, Inventor. Linkul aveți în descriere și îl dați pe primul și îl dați aici. Download Epic Event. Dați click. Dați pe Download Windows, play undesura. Eu îți dau pe torrent, deoarece am torrentul după cum vedeți acolo. Așa. Eu l-am instalat, nu o să mai trebuiască să mă instalez. Dați la aici. Intrați și o să vedeți porcăria aceasta. Asta că eu o să fac așa. Așa. O să aveți porcăria asta. Aceasta. Vă trebuie un mirar. Intrați să vedeți două. 1. X. Epic Venture. X. Și nu update. Dați pe primul și așteptați să încarce. Și o să dați run. Eu îl am deja. Close. Aici, update. Updater X. O să-i dau și eu să-mi updatez. Așa, și dau run. Să vedeți că merge, nu este o făcătură. Da, aici deoarece el se updatează. Download letters version. Da. Linkul aveți în descriere la toate. Stai să schimb porcările. Ok, bun. Aveți linkurile în descriere la toate. Da, după cum vedeți, așa. Nu este greu să luați acest joc. Puteți să jucați pe multiplayer. O să-l aveți linkul în descriere la download de pe Hamaki, deoarece fără Hamaki nu putem să jucăm. Așa. Și cei care vor să joace cu mine o să mă sune. Eu o să zic, astăzi o să fiu tot timpul pe Facebook, doamne, pe ăsta, Skype, și o să aștept să mă sunați. După amiază puteți să mă sunați, cred, dacă nu o să vă las programul meu când o să fiu așa și așa. Dar nu e baia, o să fiu mereu. Ok, bun. Toate și pentru primul episod. Până atunci, vă urez o zi bună și dimineața bună.